Sesiunea din iunie-iulie a examenului de bacalaureat este caracterizată prin transparență, conform spuselor reprezentanților Inspectoratului Școlar Județean. Primul pas pentru desfășurarea corectă și în condiții optime a examenului maturității a fost reprezentat de stabilirea comisiilor de examen prin tragere la sorți în format electronic. În urma acesteia, toate cadrele didactice au fost cuprinse în comisii, numărul asistenților fiind suficient pentru acoperirea tuturor centrelor de examen. Avem un număr de 16 centre, respectiv două centre zonale de evaluare, Liceul Colegiul Național Enechiță Păcărescu și Liceul Nicolae Mihaescu din Târgoviște și 14 centre de examen pentru bacalaureat. Avem un număr suficient de asistenți pentru probele scrise. În jur de 750 de cadre didactice sunt disponibile pentru asistență și un număr de 288 de profesori evaluatori la toate disciplinele. Asta înseamnă limba română, matematică, istorie, geografie, științe sociale, biologie, chimie, informatică. Deși au fost unele zvonuri legate de refuzul profesorilor de a face parte din comisiile de examen, la nivelul județului nostru nu s-au înregistrat astfel de situații. Nu avem refuzuri ale cadrelor didactice, profesorilor de la catedră, să facă parte din comisiile fie de asistență, fie de evaluare. Astfel, probele de verificare a competențelor lingvistice și digitale s-au desfășurat în condiții normale, neînregistrându-se cazuri excepționale, iar probele scrise au debutat fără probleme.